Bună ziua! Bine ați venit la cursul de baze de date, lecția despre normalizare. În lecțiile de până acum am parcurs două etape. Prima, am învățat să proiectăm o diagramă entitate-relație. Am învățat să proiectăm din punct de vedere logic baza de date și apoi, a doua etapă, să transformăm diagrama entitate-relație în tabelele bazei de date, în scheme relaționale, corespunzătoare unei baze de date relaționale. Ce se întâmplă dacă în una din aceste două etape apar erori? Dacă nu am proiectat corect diagrama entitate-relație sau dacă nu am transformat-o corect în scheme relaționale, în tabele. Sunt două aspecte pe care ar trebui să le avem în vedere. În primul rând, poate apărea redundanță în informația pe care o memorăm în tabelele bazei de date. Putem avea aceeași informație de mai multe ori inutil și, de asemenea, putem avea anomalii în toate etapele de modificare a informațiilor. Putem avea anomalii atunci când inserăm noi linii în tabele, când modificăm informații existente, când ștergem informații și chiar când dorim să regăsim date. Vom vedea în continuare care sunt anomaliile care pot să apară dacă datele nu sunt organizate corect și cum le putem evita folosind normalizare. Pe scurt, a normaliza o relație înseamnă a elimina informațiile redundante pentru a evita anomaliile care pot apărea la actualizarea informațiilor. Cum normalizăm? Descompunând un tabel în două sau mai multe tabele, astfel încât să nu pierdem informații și să eliminăm datele inutile. De fapt, există două moduri prin care putem obține tabele normalizate. Primul este descompunerea și al doilea este sinteza. Putem face o analogie cu un proiect în care avem foarte multe bug-uri. Avem două variante. Fie o luăm de la zero, scriem proiectul din nou, fie încercăm să reparăm ce am făcut. E greu de spus care dintre cele două variante e de preferat. Varianta în care o luăm de la zero e denumită sinteză. Pornim de la toate atributele și construim pas cu pas relații normalizate. Descompunerea este varianta în care plecăm de la o relație existentă, de la un tabel existent și îl normalizăm, descompunându-l în două sau mai multe alte tabele. Să luăm câteva exemple. Avem de memorat date despre clienții unei bănci și despre împrumuturile contractate de aceștia. Putem modela o relație one-to-many între entitățile client și împrumut, care se va implementa în baza de date sub forma a două tabele. În tabelul loan, linia corespunzătoare unui împrumut va conține și o cheie externă completată cu codul clientului care s-a împrumutat. Ce s-ar întâmpla dacă am avea în schimb o singură entitate, clienți împrumuturi, cu toate atributele celor două entități? Vom avea în baza de date un singur tabel. O parte din coloane vor fi atributele entității customer, celelalte vor fi atributele entității loan. Pentru simplificare, aici avem doar două atribute ale entității customer, atributul cheie customer ID și atributul name. În realitate putem avea mult mai multe atribute. Putem avea număr de telefon, adresă, e-mail și așa mai departe. Și cu cât vrem să știm mai multe despre domnul Smith, cu atât avem o problemă mai mare cu redundanța. Practic, dacă vom folosi același tabel pentru clienți și împrumuturi, vom memora aceleași informații despre același client pentru fiecare împrumut înregistrat. Și redundanța nu e singura problemă. Dacă vrem să registrăm un client nou, va trebui să inserăm o linie în care informațiile despre împrumut vor fi nul.
Și dacă avem o cheie primară compusă din ID-ul clientului și ID-ul împrumutului, va fi obligatoriu să generăm un cod pentru un împrumut care în realitate nu există, pentru că toate atributele care compun o cheie primară trebuie să fie cunoscute. Atunci când clientul cu codul 3 își schimbă numele sau numărul de telefon, va fi necesar să actualizăm 3 linii. Nu numai că avem un update costisitor, dar putem foarte ușor să generăm inconsistențe dacă uităm să modificăm una din linii. Dacă ștergem împrumutul cu codul 700, pierdem informațiile despre clientul 4, deși poate este necesar să avem o listă cu toți clienții, chiar și cu cei care în prezent nu sunt activi. Toate anomaliile vin de la faptul că relația cu care lucrăm nu este normalizată. Și totuși, revenind la analogia cu aplicația cu foarte multe bug-uri, când este o relație pe care nu am normalizat-o un feature și nu un bug în proiectare? Spre exemplu, dacă nu vom modifica informațiile despre împrumuturi, dacă tot ce vrem este un simplu istoric cu informații cât mai complete despre împrumuturi, pe care îl consultăm de foarte multe ori, poate fi un avantaj ca informațiile să nu fie normalizate și să le putem obține accesând un singur tabel. Deși normalizarea este recomandată, există multe situații în care admitem redundanțe pentru a mări performanța aplicațiilor. Înainte de a vedea care sunt formele normale în care putem memora tabelele astfel încât să nu avem anomalii, să discutăm despre descompunerea unei relații și despre dependențe funcționale. Pentru a normaliza un tabel în care avem redundanțe, vom face descompuneri succesive, până când tabelele pe care le obținem după descompunere sunt în forma normală dorită. Descompunerile trebuie făcute fără a pierde informații și pentru a avea descompuneri corecte, trebuie să știm ce înseamnă dependențe funcționale. Analizăm dependențele dintre atribute, modul în care atributele depind unul de celălalt și în special modul în care atributele depind de cheie și pornind de la aceste dependențe putem face descompuneri corecte fără pierderi de informații. O descompunere a unei relații înseamnă aplicarea a două proiecții, adică păstrarea unei submulțimi de atribute din mulțimea inițială de atribute. În exemplu de aici avem S1, tabelul obținut prin păstrarea atributelor name, loan ID, type și amount din relația customer loan. Simbolul pentru operatorul proiecției este pi și aplicăm operatorul proiecție și pentru a obține S2, care este tabelul obținut prin păstrarea atributelor Customer ID și Name. Vedem că atributul Name apare în ambele proiecții, apare și la tabelul S1 și la tabelul S2. Avem, când vorbim de o descompunere, o mulțime de atribute comune celor două proiecții. În acest caz, mulțimea de atribute comune este Name. Ne dorim ca, după descompunere, să păstrăm consistența datelor. În exemplu de aici vrem să avem aceiași clienți, aceleași împrumuturi și aceeași asociere între împrumuturi și clienți. Cum testăm că am descompus fără pierderi de informații? Cum știm dacă am descompus corect? Ar trebui să verificăm ce relații obținem dacă, după descompunere, prin recompunerea lui S1 cu S2, obținem relația inițială. Dacă nu am pierdut date, relația obținută după recompunere este chiar relația inițială. Dacă am pierdut informații, vom obține relație care include, pe lângă relația inițială, și alte tupluri. A pierde informații nu înseamnă a avea mai puține linii după recompunere față de relația inițială. În realitate, less is more. De ce? Pentru că pierderea de date înseamnă a nu mai putea răspunde corect la întrebările la care puteam răspunde folosind prima relație. Spre exemplu,
Folosind tabelul inițial, am fi putut răspunde la întrebarea care sunt împrumuturile creditate de clientul cu codul 1. După recompunerea lui S1 și S2, ar trebui să dăm exact același răspuns la această întrebare, dacă am avea la dispoziție relația inițială. O descompunere fără pierdere de informații este o descompunere după care putem răspunde la aceleași interogări la care puteam da răspuns pornind de la tabelul inițial. Tabelele la care am ajuns după descompunere sunt la fel de expresive ca tabelul inițial. A recompune S1 și S2 înseamnă a aplica operatorul join pe baza atributelor comune celor două proiecții. Aveți un scurt video despre operatorul join pentru cei care vor mai multe exemple de aplicare a acestui operator. Pe scurt, în exemplu de aici, dacă folosim atributul comun name, vom asocia fiecarei linii pentru un client care are numele Smith toate împrumuturile care au coloana name completată Smith. De fapt, poza corectă dacă facem join pe baza coloanei name arată așa. Pentru clientul cu codul 1, cu numele Smith, găsim 3 împrumuturi care au numele Smith. La fel pentru clientul Smith cu codul 3. În relația inițială însă, clientul cu codul 1 avea înregistrate doar 2 împrumuturi. La recompunere, după join, avem 3 linii care nu apăreau în relația inițială. Așadar, nu este o descompunere corectă. Obținem o descompunere corectă dacă mulțimea de atribute comune celor două proiecții este Customer ID. S1 și S2 sunt acum exact tabelele corespunzătoare entităților Customer și Loan. Iar joinul dintre S1 și S2 este exact relația inițială de dinainte de descompunere. Ce observăm la descompunerea fără pierderi de informații este faptul că toate atributele depind direct de cheie. Toate atributele din S1 depind de cheia Loan ID. Știm codul împrumutului, știm și clientul care a contractat împrumutul, știm și tipul și valoarea împrumutului. În cazul descompunerii cu pierdere de informații, avem un atribut care nu este direct determinat de cheie, atributul name. Pornind de la cheia Loan ID, putem determina indirect name. Avem dependențele Loan ID, Customer ID și Customer ID name. Dacă ar fi existat și dependența name Customer ID, atunci descompunerea ar fi fost corectă. În realitate, între atributul name și Customer ID nu există dependență funcțională. Ce înseamnă asta? Avem două linii cu același nume care au coduri diferite. Avem pe prima linie numele Smith cu codul 1, pe a doua linie numele Smith cu codul 3. Haideți să mai luăm încă un exemplu pentru a înțelege dependențele funcționale. Să luăm o relație cu 4 atribute, x, y, z, t, și să vedem care ar fi dependențele funcționale în această relație. Vedem că x este în dependență funcțională cu z. Ce înseamnă asta? Dacă luăm oricare două linii din relație și găsim valori egale pentru atributul x, automat vom avea valori egale și pentru atributul z. Când avem valori egale pe atributul x, avem valori egale și pe atributul z. În schimb, nu există dependența funcțională zx. Dacă citim invers și luăm două valori egale, găsim două linii cu două valori egale ale atributului z. Spre exemplu, ultimele două linii avem aceeași valoare pentru atributul z
Z2. În schimb, pentru atributul X avem aici valori diferite. Deci valoarea Z2 nu implică o valoare unică pentru atributul X. Putem avea fie X2, fie X3. Există dependențe funcționale triviale. Spre exemplu, avem dependența funcțională XX. Vă rămâne ca temă să verificați dacă există și alte dependențe funcționale în relația cu atributele XY. Și în acest moment avem toate ingredientele pentru a normaliza o relație. În următoarea lecție vom vorbi despre primele 3 forme normale. Pe data viitoare, aveți grijă de voi!